De curând, Societatea Piețe Târguri și Oboare, cea care administrează piața centrală din orașul Buzău, a întocmit un proiect care prevede închiderea intrărilor pietonale. Lucrările ar trebui demarate în cel mai scurt timp și ar elimina curentul ce se formează în interior. Proiectul este în curs de autorizare. Sunt în curs de desfășurare pentru obținerea autorizațiilor la cererea comercianților din piața centrală să închidem intrările pietonale, două pe Independență și două pe Locotenent Godeanu. Asta deja se lucrează la proiect și autorizație. Pentru că tot mai mulți comercianți se plâng că în timpul sezonului rece marfa le îngheață, iar pe timpul verii legumele se ofilesc din cauza căldurii, conducerea SC Piețe Târguri și Oboare se gândește să schimbe acoperișul, numai că, deocamdată, firma aflată sub tutela primăriei nu dispune de fonduri proprii, așa că așteaptă soluția din partea unui investitor privat. Noi, la momentul ăsta, nu avem resurse financiare ca să rezolvăm această problemă și ne-am gândit să facem, să dăm pe SEAP, să contactăm firme care poate să facă această investiție și să plătim în 2 ani jumate, 3 ani, în rate, ceva de genul cum am făcut piața din Micro 5. Conducerea piețelor a vorbit deja cu un proiectant care a găsit soluția pentru ca acoperișul să nu mai creeze probleme. Cupola ar urma să fie din poliplan și nu din policarbonat, cum este cea actuală. Materialul poate păstra o temperatură constantă pe durata verii, numai că investiția s-ar ridica la aproape 5 miliarde de lei vechi. Respectiv, ceea ce am crezut noi și ne-am consultat și cu domnul Virgil Constantinescu, cu proiectantul, care dânsul a spus că el e singurul care permite pe acea construcție poliplanul, investiția se ridica undeva la 4 miliarde jumate 5 lei, 450-500 de mii de roni. Nu știu dacă vom reuși anul ăsta, noi facem demersurile. Probabil că sunt firme mari care își permit să suporte, să zic, domnule, iau de la Piețe Târgu și Oboare 100-150 milioane pe lună până și achită investiția. În prezent, în piața centrală, își vând marfa zilnic aproximativ 300 de comercianți.